Salut! Acesta este un unboxing al monitorului Acer H236HL. Monitor IPS de 23 de inch, rezoluție Full HD. Deci, după cum se poate observa, avem manualul, cablu audio, CD, ok, cablu alimentare, pentru celelalte țări cu 3 pini și vestitul cablu VGA. Ok. Bricul sau transformatorul de alimentare. Nu. Acesta este piciorul. Acesta este power brick-ul. Ok. Și acesta este baza pe care se montează monitorul. Ok. Haideți să vedem monitorul. Monitorul este înfășurat. Ok, deci în asta este împachetat monitorul. Și acum să vedem monitorul. Acesta este monitorul. Foarte glossy. Ok. Și conectorii DVI, HDMI, VGA, audio in și alimentare plus spațiu unde intră piciorușul. Și în caz că vreți să asigurați, aveți și Kensington Lock. Acer H236HL.